la? Împlinesc 15 ani peste o lună. Și eu tot peste o lună 14. Presupun că vreți să știți de cine am apucat de vlog. Pentru că de mică mă uit la videobloguri pe YouTube cu achizițiile mele noi ce se află în geanta mea și toate chestiile astea și de mică mi-am dorit să postez un videoclip pe YouTube, dar în sfârșit am avut ocazia și curajul pentru a posta ceva. Și dacă ne facem de râs, ce? Parcă e prima dată când ne-am făcut de râs. Și, nu știu. Apăsați butonul de like dacă ne susțineți în continuare. Un share pe Facebook pentru a afla și mai multă lume de noi, pentru că suntem la început. Și ce mai era? Și abonați-vă, pentru că ne va ajuta super mult. Vă pupăm și vă iubim!